Bună și bine v-am regăsit la un nou unboxing Avon. Astăzi am primit coletul, am primit 3 cutii și le-am deschis deoarece nu am vrut să fac prea mult zgomot. Prima dată am să vă arăt produsele pe comandă, iar apoi am să vă arăt produsele pe care le-am comandat pentru mine. Pe comandă am avut un spumant la 1000 de ml cu aromă de liliac. Tot pe comandă am avut un spumant de baie la 1000 de ml cu rodie și bujor. Și unul cu crin. Toate le-a comandat aceeași clientă. Mereu își comandă de la mine spumante de baie. Pe comandă am avut și un gel de duș la 500 de ml cu smeură și coacăze negre. Și unul pentru bărbați cu lămâie și eucalipt. Pe comandă am avut și un set din acelea cu 5 produse la 30 de lei. Am avut 2 seturi pe comandă și unul mi l-am comandat eu. În acel set era acest spumant la 500 de ml cu crin, un gel intim, un gel de duș Happiness la 250 de ml, un rolon On Duty și un spray de corp cu aromă de iasomie. Tot pe comandă am avut și acest gel intim la 300 de ml. Pe comandă am avut și 2 spray-uri de la Frozen pentru fetițe la 200 de ml și 2 ape de parfum din aceeași gamă. Am avut și un parfum de la Persiv. Din câte observ, văd că mi-a venit cam deteriorată cutia parfumului, dar asta e. Un set Rar Pearls care are și o loțiune de corp. Așa. Pe comandă am mai avut și acest parfum de bărbați la 20 de lei. Tot pe comandă am avut și acest set de Viva la Vita, loțiunea pentru corp și mini apa de parfum. Pe comandă am avut și acest set Welcome Tree pentru bărbați, parfumul la 75 de ml, un gel de duș și un spray de corp, deodorant. Pe comandă am avut și aceste perle, pudră. Am avut pe comandă și 2 lacuri din gama nou apărută. Am să le deschid și am să vi le arăt. Așa arată, sunt foarte, foarte frumoase, chiar îmi plac. Au mulți clipici în ele. Sunt 2 culori deosebit de frumoase. Acestea și le-a comandat o clientă. Îmi plac și mie foarte mult. Pe comandă am avut și aceste 2 rolonuri, unul de femei, Little Black Dress și unul de bărbați, Individual Blue. Am avut și această cremă de la Aniur pentru femei, este de zi, și masca de față. O clientă a profitat de ofertă și și-a ales aceste 2 produse la 75 de lei. Erau împreună. Tot pe comandă am și aceste 3 parfumuri, ape de parfum Pur Blanca. Cumnata mea a profitat de ofertă și le-a achiziționat pe acestea 3.
Pur Blanca Blush, Pur Blanca Elegance și Harmony. Din My Even Magazine, mama mea și-a comandat acest set la 67 de lei, care avea parfumul Mesmerize Black pentru bărbați, un parfum Little Black Dress la 50 de mililitri, o cremă pentru picioare la 150 de mililitri și un ser pentru păr cu ulei de argan. Am terminat cu produsele pe comandă, acum am să vă arăt ceea ce mi-am comandat eu pentru mine. Eu mi-am comandat din My Even Magazine spumantul care urmează să apară în catalog, cel cu flori de cireș la 1000 de mililitri. Am profitat de ofertă, era încă unul cu liliac la 20 de lei, o ofertă foarte, foarte bună, deoarece în catalog doar unul singur este 16 lei și am profitat din plin. O super ofertă mai era și la acel set de 3 spumante de baie la 19 lei. Mi l-am achiziționat și pe acela, unul cu mango, unul cu lăcrămioare și unul cu bubblegum. Sunt curioasă să-l încerc, pe acesta nu l-am avut niciodată și nici pe cel cu mango. Am comandat încă un spumant de baie cu smeură și coacăze negre pentru a-l face cadou la o clientă care mi-a făcut o comandă super mare de peste 200 și ceva de lei. Și bineînțeles că am profitat și de acest set la 12 lei, șampon cu mango, cu avocado la 400 de mililitri și Giganta Creme, mască de păr, tot cu avocado la 400 de mililitri. Acestea sunt noutăți care vor apărea. Tot eu mi-am comandat și acest gel de duș cu caisă și grapefruit. Mi-am comandat și acest set de 3 produse la prețul de 20 de lei. Spray de corp cu mango și rodie, o loțiune de corp și un gel de duș. Mi-am comandat și această cremă de epilat multifuncțională cu aloe vera, un spray de corp cu fructul stea și nucă de cocos și o cremă pentru extragerea punctelor negre. Aceasta a fost 18 lei. Din ofertele pentru reprezentanți mi-am comandat și setul Luminata. Acesta a fost 50 de lei. Am profitat și de această ofertă. Crema de corp și mini apa de parfum. Mi-am comandat și acest balsam de buze cu nucă de cocos. Acesta a fost 6 lei. Și o bentiță pentru păr. Am să o desfac și am să vă arăt. Aceasta a fost 20 de lei. Așa arată bentița. Este foarte frumoasă și pufoasă. Chiar mi-a plăcut. Am comandat 30 de mostre de ruj din gama nouă apărută. 20 le-am avut pe comandă pentru cumnata mea, iar 10 mi le-am comandat eu pentru a le da clientelor. Am comandat și 2 mostre de cremă de la Encanto Charming și 2 tot de la Encanto. Am comandat încă 2 mostre de la New cu vitamina C și încă 2 mostre de la Avon True Nutrifacts
scrub pentru față și 2 mostre de la Distillery, ulei facial. Am primit cadou și această ojă de unghii de la Avon Color Trend și acest unt de corp cu lavandă de la Planet Spa. La o comandă de 200 de lei primeai acestea automat la doar 5 lei. Am primit și această felicitare, care de fapt este o ramă pentru poze, să pui poza, așa se deschide și așa. 4 cataloage, broșura pentru reprezentanți și My Avon Magazine și câteva flyere. Și am primit și o mostră de la noul parfum, de fapt gel Today, cu bergamontă, magnolie și lemn de santal. Sunt curioasă să încerc aroma. Aceasta a fost comanda mea. După cum am mai spus, cred, și la început de filmare, a fost o comandă de 1088 de lei. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă mai aștept pe canalul meu. Dați un like, să vă abonați și să apăsați pe clopoțel. Vă pup!